toată tăiat din familia noastră. Băi, dar unde e bărbatul ăla? Iară bea bețăvanul, dracu. Ia stai așa că mă uit pe telefon să-l sun. Cum dracu se folosește vechitura asta? No, gata. Nu răspunde. Mami, cu cine vorbeai tu? Cine iau ăia? Iau cumva niște indivizi pe care voia ca să ne fură banii? Taci, mă, copile, că nu-ți aduce nimeni nici o bomboană. L-am sunat pe tactul și nu răspunde. Mamă, de ce-am băut? Uite de abia așa. Am ajuns și eu la femeia acasă. Mamă, cred chiar că e de copilul și ăla că i-aduc bomboane. Foai, da, trecut ce i-aduc bomboane. Ce l-am făcut eu sau ăsta? Unu, unde ai fost, mă, bețăvanule, iară? Iar ai lipsit și ai fost la băut? Dar ce are, mă, femeia? Am mers și o lacă cu beț. Are ceva? Nu am nimic ca eu zic. Am tras și o băută, ai de capul meu. Na, aia e. Ce ai făcut, mă, nene? Ce ai făcut? Asta e, Febi, unde dracu-i, bă? Femeia, unde-și că nu vin la tine? Femeia, unde-și că nu vin la tine? Ai meritat-o, măi, nisumțutul dracului. Ce-a terminat? Deja a început. Hai, mai faceți încă una. Mai vrei una? Hai că-ți dau eu acum una. Hai! Ce-a făcut, fata? Adică, poate, uite, tu ai văzut că le-ai leșinat aici? Am văzut că le-ai... N-are, mă, nimic. Uitați aici, n-are nimic. Cum n-are nimic? Că fătă, ești nebun, uite-le tu, adică... A meritat-o. Nebunule, tu... Băi, taci, n-am făcut nimica. N-am făcut nimica. Băi, cum n-am făcut nimica? Băi, tu ești nebună? Taci, bă, taci, fac. Gata, să nu... Ce ai cu asta mică aici, mă? Mai bine fug. Dar că te predam ăla. Tu-ți norocești ca mătii copilul, ți-al dea. Ne-a făcut nimic. Lasă-mă că mă doare. Lasă-mă că mă doare. N-a fi ar trecut, dar fugi tu de mine. N-are mă cum să fug el de mine. Nu mai fugi. Nu mai fugi, ai înțeles? Gata. Și acum am terminat episodul. Vă mulțumesc că ați vizionat. Și dacă nu știi cum ne numim familia, pe mine mă cheamă copilul Ștefan. Mă cheamă Ionela Nașcu. Și pe mine mă cheamă Vasile. Bye!